În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Stăpâne Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Cela ce singur ai putere de a ierta oamenilor păcatele, ca un bun și iubitor de oameni, iartă mie toate greșelile făcute cu știința și cu neștiința, și mă învrednicește fără de osândă să mă împărtășesc cu dumnezeieștile, preamăritele, preacuratele și de viață făcătoarele tale taine, nu spre pedeapsă, nici spre adăugarea păcatelor, ci spre curățire și sfințire și spre agonisirea vieții și împărăției ce va să vie, spre zid de ajutor și spre fugărirea celor potrivnici, spre stârpirea greșelilor mele celor multe, că Tu ești Dumnezeul milei și al îndurărilor și al iubirii de oameni, și Ție slavă îți înălțăm împreună și Tatălui și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.